Salutare, dragi telespectatori! Astăzi o să vă prezint un joc nou pe nume Avengers Capitalist. Este foarte tare jocul. Trebuie să faci bani. Deodată în sfârșit. Uite. Da, să vedeți. Am sfârșit managerul. Aștept o dată ca să fac cu o de la 60. Hai deodată să vină banii. E bine, eu vreau să vină odată managerul. Ce mă? Lunch. Bă, ești nebun. Pe lună și pe la Evans. Black Friday. Mega Boss. Mega Boss. Or dollar Mega Dax. Black Friday tare. Acolo cred că scrie. Ah, chiar e la club. Aștept data ca să vină și al doilea. Să vină și al doilea manager, al treilea adică. Scuzați-mă în greșit. Hai frate, las că ți arate frate. Haide tata, du-te.
Înainte eu aveam hack la ăsta. Schimbam data și ora. Dar nu prea plăcea să schimb data și ora. Nu dau eu upgrades, nici să nu mor. Da, nu bine. Haide. Da. Înainte, wow. The Hippo Home Base. Vreau să le iau eu. E manager. Vreau să-i dau la o lună. Îi dau la maxim. No, tot cum să te întrebi. Să vedeți aici câți bani o să am eu. Uitați, aici. 3, 2, 1. Bum. 300. Sănătoși. O să pun un pic pe pauză până când o să ajung un număr mai mult aici. Așa, am ajuns la un număr mai mare. Wow! Ia să vedem cât ne dă acum. 777. M-a lăsat mască. Sunteți pregătiți? Pam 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 pam. Prom. Manager și la asta. Și acum să vedem. Tot sărăcie suntem. Mamă, sunteți pregătiți să vedeți acum? Văd că nu m-a lăsat. Și cred că vedeți că se mișcă mai repede standul cu ziare. Acesta. Bine, nu este stand. Chestia cu ziare. Și acum și mai repede.
Mega tichete. Oh, shit. Oh, înainte nu erau astea două. Înainte era doar ăla. Doar ăla era înainte. Acum sunt și astea două. Ha, deodată. O să pun cam atât pentru episodul de astăzi. Și vă mulțumesc pentru că l-ați vizionat. Și vreau să strâng cât mai multe like-uri și cât mai mulți abonați. Deci, pa!